Salutare tuturor, eu sunt Adrian. Iar astăzi ne vom juca din nou Faction. Și Iar am lucrat. ne-am luat raid la bază. Și uitați încă o gaură aici. N-au nici pe unde au intrat ăștia. E acoperit, eu am crezut că era. În pui mei trebuie să cumpărăm obsidian, să ne punem 10 rânduri de obsidian. Să avem bani. Un domnișor lasă gaură în bază. Uitați, Nu, acum mai eu sunt afară. Și ce avem pe lângă bază, Rămășițe bă? din camera mea asta, bă. A fost o cameră bună. A fost chiar o cameră frumoasă. Nu mai am capurile alea, nu, Andrei. Visul s-a fost îndeplinit. Nu stai să-mi dau iară cât băga de... Dar și ne credeți că o lăsa gaură în bază? Domnișorul Andrei. Nu, eu mă. Da, că el și-a luat nume de gagică și menea să-și facă gagi. Să-și facă, da. Andrei, faci design, Prieteni, da? adică. Deși e și așa mai întunecat. Ce pui mei? Ce un ger fără viața? Bag. Cum i-au fost rămășițe din camera ta? A fost. Adică Aia, unde a fost camera aici, mea? uite. Și aici a fost a mea, aici a fost a mea. Au fost. Da, bă, dar acum când facem chest-urile bun, le facem direct. Să le calup. Eu nu mai știu să le aranjăm. Ce ai zis? Nu le mai aranjăm. Ma. Bă, da, știi ce? Am să fac și eu ceva, eu nu știu. Pe de-a... Adi, hai să-ți dau niște iteme. Hai, bă, să spargem astea rămășițe. Hai, bă, zurli, să spargem. Stai că mă duc să-mi fac. Ce bă, și scuze, că nu-mi încap prin inventar. Fac în cap. Bă, ia, bă, nu mai să rău, nu doar e. Hai. Bă, și tu, Andrei, din covale. Pune-l și tu jos, nu Atât la cera din codată și m-a creat. ce e mai important? Așa, un stack de lei. Ți-am dat, Gabi? Putem? Ți-am dat accept. Da, nu. Aveți flint and steel. Da, am eu. Am eu flintă. Eu aveam, am pus capul rost. Hai, dăm Gabi. Puteți pe la mine, moara vine lăsa să stă pe la moară. Hai, ne aflăm și dăm. Nu, adică. Hai, tu dă pe la mine, pentru că vreau să facă cam amorile. Bă. Te-mi ce, Paul? Arab, bro, ăsta e Adi, nu? Adevăr ce, pe Paul nu mi-a. Dar nu faci satisfacțiune, bă. E chiar. Ce-ai făcută? Și nu uitați. Asta Hai, e. satisfacțiunea aia rămasă. A? Hai, Gabi, sparge și tu rămășițe. Ok, mă. Care faci niște chesturi să le fac eu? Dar prima dată fă design, Andrei, repede. Da, mă duc să acopăr pe jos, că curge apă. Că Nu, curge. nu dați, nu dați. Nu. Aici e ăsta, cum e zi. Aici e ăsta, portal, nu văd așa? Hai să vedem. Ulus. Ce pui mei nu pot să-mi enchantez sabia, bă? E crăcuită, bă. Stai mă, că mi-e trebuie enchant. Eu aici aveam... N-aveți enchanting table? Ba da, dă-te pe la A, mine. da, am eu, dar n-am... Aduceți ăla, cum îi zicem? Dă-te pe la mine. Gata. Ca fine, că până... Stai secundă. Cât bă, că e pe 3, 2, 1 pe am. Trebuie să umplem tot pe aici, bă. Hai, de accept. Da mă, unde e? Aici ești în vechea bază? Apar, dar ce vreau pe... Stai că asta e baza nouă, adică. Nu-i nouă, aia am făcut enchant. N-avem încă bază. Am tot baza asta la rămâne, nu, Andrei? Da. Și faci designul la loc sau... O, da. Tot ăla? Și-o dat balea ăla te pe la mine. Care avea? Dacă ești prost, dai accept. Dă accept. Da. Băi, că e cu sabia aici. Să mă bag cu el. Să mă bag cu el. Nu uita ce mă fac. Bă, dar nu aici. Nu, dar bag iară, pierdem, așa. Dar cred că pot Vatican, să abesem aici. Dar până să nu-și dai set home. Pentru toată facțiunea. Hai, da, se tronjură pe și unei factură, Bă, nu acolo la voi, aici am făcut prin asta.
Unde vii tu la Icean, Andrei? No, pe mine ne-am sabe, mă. Hai, după ce să-l batem pe ăsta, care multe mereu pe el, hai. Da, dă-i odată. Exagerat, nu va. Bă, bine, Multe mereu pe sigur îl bate. hai și tu cu tu treci la pe hai. Eu sunt aici, dă-i, că am shark. Am 6 săgeți în pui mei, sunt foarte OP. Andrei, hai că tu treci Da, la... nu ce să... Da, nu ce Vii, Andrei. Nu. Dați-mi niște Hai. săgeți. Dă-i încă o Gabi că mă bag eu, mă lupt eu cu tine. Că nu vei cu tine, mă. Mă lupt eu pentru tine. Mai dai? Andrei, Da. Te-ai dat ce? Mhm. Ce? Da, bă, hai, mai așa. cheamă cu doi, mai cheamă cu doi. Vrei să faci tot designul ăla, cătă? Da. Dar să lăsăm un disc. Dar nu mai am săgeți în pui mei, hai să dai niște săgeți. Facem cum vrem, știi? Nu dai accept odată, Gabi. Da, vezi că-i dau. Bine. Să nu zic după așa că nu știu cum și nu știu ce. Nu. Andrei. Da, accept. Da, mă. Stai să mă să-mi iau oxide, mă baricadez. Dar vezi că-i dau accept, pe accept. Nici o cerere. Apă. Cu care A, dar pe nu și la- tu ești prost, că dai accept după 3 ani. Așa. De ce mă sorți în video-ul tău? Haide, compara. Andrei, ce punem pe jos? Ce? Ce punem pe jos? Ai la Asta pic. fac model. Ai la pic. Pe jos, da? Da. Pe peretele ăsta ăla, nu? Dăm și mie. De ce? Nu? Da. Hai să mai spargem ce mai rămas. Dați-vă și voi ce foc. Gabi de jos, Gabi, ieși la pisul că se șterge. Tată, ăla îl face, este modelul ăla. Cred că da. Pe perete da, acum. Pe jos. Adi, de ce spargi Adi? Nu eu. Ei, lași. Ăla l-am continuat, Adi, ce faci? Te spargi? Dați-mi și mie, voi, nici aia astea. Da, bă, că mă duc să-mi iau astea. Să-mi iau materiale. Cum m-am mișcat? N-am de nou. Ce s-ar întâmpla? Mă duc să-mi iau materiale de la Warp Shop ca să fac designul. Gabi, mai bagă-te în mine. Da. Am pus prea puțin tot așa? Ce? Am pus prea puțin să arătăm. Cum văd că... Nu. Eu am o grămadă de bani, bă. Hai. Nu le arătam în video, bă, Gabi. Adi. Că dacă Nu știu să-i număr, să-mi bag ciorul. Bă, editează video, să nu... 10 milioane. O, Eu n-am așa, bă. Editează video, bă, și șterge partea. bunii și am Ce, să atâta... uită să la mine, bă, suntem hacker. Să uită să la tine și pune de bani. O, eu am... Alo, să ce faci? Să vezi mâine, vu, bani tăți, că mă piși pe tine. Ne dă să se bani la tăți, m-am Eu mai mutat la... mult, eu mai mult ca... Faci o treabă bună, dar am văzut că asta nu fac. Eu mai mult ca... Unde este de ăsta, bă? Că cade la cum zice. Stone Bricks. Asta este la shop, Warp Shop. Știu, dar nu-l găsesc. Bă, jos, bă, n-afli. Și... Adrian. Ia aici, ei. Jos, Uite, jos, iei stone și-l faci. Andrei, Oha, păi trebuie să iau și stone. Unde e fost? ai desigur tău. Ce? Care-i stone, bă, ăsta? Da. Da. Am eu ăsta de asta. Care-i pozna ești, mă? Păi pe tine ce până. Andrei, dacă vrei, hai că-ți dau și eu niște de asta. Puține de nu. The girl, unde mă ești? Băi, Andrei. Stai că nu-ți arăt. Hai da. You're not permitted in Ce așa. dați, bă, fi voiav, cum? Setați-vă, că apoi trebuie să-mi Uitează, dați. Eu sunt spam, să știți. De care asta? Inventory full, mă piși. Spin, așa Și și... n-am voie nici să... Dacă am intrat cu altul și să vieți. Come? Fac prima dată puteau, așa cu... Na, mi-am luat, am stone și am cum fac asta. Simplu. Hai, mă las că știu.
Serios, știi? Fac fix cum era înainte, cătă. Nu știu cum, n-a făcut cum vrei tu. Paul, Ah. nu zic, Andrei. Na, scriu. N-aveți o carte cu indestructibil pentru mine. Nu, bă, asta dat F home. Am să târziu. Eu am dat. Cât e spațiul ăsta? Cât e spațiile? Să-mi dau o spație? Sorry, că până n-avem claim aici. Știu. Ne trebuie flame. Nu avem indestructibil. Enchant. Nu, mi-e trebuie indestructibil și acum enchant. Trebuie să mai cumpărăm niște obsidian, bă. Nila, n-afli, faci eu. N-afri fiind eu, știți? Bă, Andrei, stai un pic, nu mai pune nimic, feriți să vă văd aici. Că spar cu TNT să dispară cărțile astea. Bă, nu, dă-le cu apă, cătă. A, n-am pădat. Să las că pușcă cu TNT, da-te-o. Nu mă, dă-le cu apă, lasă-mă Nu aici. pușa TNT. Bă, adică bazele nu atât de mult, ești prost, cam unul la Da, mă ghezu. lasă. Șupcică serverul. Scuze-mă, Adrian, dacă... Gabi, dă-mi un flint and steel, dă-mi un flint and steel. Da, am dat din bază. Anila, voi puneți pământ, că dar îl scot eu. Aveți indestructibil, bă, indestructibil. E o carte. Am. Dar pe ceva pe acolo. Ce e indestructibil? Indestru... Unbreaking, opa. Dă-mi și mie să fac, bă, Hai, da. Kido. Ce e ceva? Eu nu știu Dă-și nimic. Dezvoltă și modelul. Dă-și să... Păi nu mă strică. Da, o să te fut azi. Nu, pe barciorul, că mai facem nimic, eu și eu sunt un fel de VIP. Bă, hai să vă spun ceva. Ăsta... Unde vreți să facem de data asta? Aici portalul, vezi? Uite, aici portalul. Unde ne facem camerele? Exact în fața portalului. La ce? Așa cum a făcut. Da, ai, bă, Andrei, Da. până aici. Hai, ne facem camere mai mari, ne facem o casă. Hai, împărțim baza în mai multe camere. Cătă, hai să Facem ajungem păreți, să știi? Ce fac, Andrei? Să spargă asta. Că Mai ți sparge. arăt camere. Și el sparge pe ăsta? Pentru că e în plus. Plus. Da, bă, să fac model. Stai. Hai, Nu sparge. mai pune. Uite-te, ia de aici. Stai. Da, ia de aici, că n-ai să le vezi. Ia de aici camere. Nu. Facem direct. Pune acolo. De aici. Direct. Da, Nu. acolo. Nu. De aici. No, și eu mă ocup de poielele Sau din nu. cameră. Sau nu, Andrei, tot de aici. Stai că eu le-am pus astea, că n-am vrut. Și că mă... Bă, aveți loc nou să facem un chest. Bă, care e pușcă TNT? Auzi. Vine Irușu, peste noi. Ești foarte amuzant. Am făcut un chest. El zice că ești foarte amuzant, dar... Nu pune voi degeaba. Dacă pui chest... Are cum să... După aia oricum trebuie să le... Eu fac interiorul în camere. Uite, cât îmi fac camera. Dar ce faci să aici? Aici faci Facem camere? tăți cam podiele, stai că vă pun eu podielele. Nu, mă, tu-ți faci a ta. No, pe prima e a mea, nu, de exemplu. Da, bă, stai, bă, Andrei, să le numărăm de câte blocuri să fie toate la fel. No, pe Nu, stai. bă, la nu mă strică, nu pune acum. Ah, de așteaptă, băi. 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Bă, dar de asta, mai intră pe facțiune sau n-are rost. 27, 28, Lasă, că ne dă puterea. 33.
33 de pătrățale împărțit la cât suntem? Dar mai are 4. rost să faci cameră sau de asta. La 5. Andrei, ține asta, Andrei, spate, Andrei. Ce? Nu, eu vreau cameră aici, nu. Bă, duce, bă, camera. Gata, dă-mi pe tine fac cameră. Apoi, dar așa ne facem, fiecare cu locul care l-au. Da, dar pe Deci, nu pui am mei făcut cum lângă avea lui Adi, Gabi cameră cu 3, cu 2 camere. Avea Ce? 2 câs. Ce vrem, mă? Când avea Gabi casă de asta, 2. Nu, că nu mai facem așa. Păi ce că n-ai văzut că după le-am schimbat, nu mai am așa. Andrei, nu mai stă unde ăsta. Am eu. Du-te în chestul ăla. Stau No, un p-ați pic. luat toți unul. Ba, mai ales 2 stacuri, du-te. Am eu câteva stack-uri, câte acolo. Țin inventarul. Eu mă duc să fac alea de crafting, mie cam loc în inventar. Unde îl fac? În budă. Partea asta, grea. N-afli, ține asta. Da. Ce? Ce mi-ai dat? Am nimic. Stone? Da. Andrei, vii să pui un pic aici stone și lemnul care trebuie să fac aici. Am. Sau faceți voi masă de enchant. Care ați făcut? Da, du-te la aia, Poate la să unde vin avem ce casă. acolo. Un colț mi-a făcut. Podeaua. Care? Colțul mi-a făcut podeaua. Dinăuntru, că Andrei și-o căta ca cic. Oh, gay. Ce că nu mai bună Paul. Nu, poți dacă este adevărul, Andrei, îmi pare rău. Să pui și aici stone brick, bă. Unde-i făcut acolo? Da, bă, acolo e partea cu chesturile. Nu, partea cu chesturile pe partea lângă. Bă, Andrei, aici mi-era camera mea. Și aici în stânga erau chesturile. Acolo atunci, da. O fac, dar păi nu o fac eu, care o fac, Andrei? Da? Camerele. Eu le-am făcut modelul de acolo. Trebuie să le împărțim egal. Nu camere. Dar nu... Lăsați un Bă, spațiu. faceți chestul ăsta, luați ce aveți în chest și luați. Luați, că eu așa am inventarul plin. Luați, bă, din chesturile alea, că să... Hai că acum fac chestul. Luați fiecare câte un pic. Din care chesturi? Las că am luat eu. Un chest făcut acolo. Las, sparge, dacă sparg. Gata. Unde poți la niște iteme? Nu Păi, poți. țineți în inventar și după aia, că acum fac Eu chest. trebuie să pun... Ce ne fac modelul? Acolo, așa? Acum fac chestul. Dar bă, nu? Care pune? Tu, Andrei? Așa fac modelul, așa? Da. Încolo. Gata, ești rășit. Era una peste alta chesturile. Da. Da. Unul era între așa. altul. Așa erau. Nu era așa, nu era atât de mult. A, bă, Așa erau, mă. nu Da, era Ba, așa. Îți spun ba, că nu era da, așa. așa. Așa erau, dar aveau loc între. Asta se că avea loc între ele sau ceva. Nu, jabar n-am. Băi, dar cum era designul? Că nu mai știu. Nu așa, Andrei. Încă o scară deasupra. Da, o, ce fac? Așa și după aia o scară normală și... Da, bă, mai dați-mi niște lemn să termin mozaicul pe jos. Păi da, du-te, ia-ți din chestul ăla care l-ai făcut. Dacă are, că l-am spart. Așa erau și cu bloc între parcă sau nu? Nu erau așa. Am o spre Totuși, distanțate. Uite, e pe video la Adi. Da. Sunt yours. Da, da, chiar. Și noroc că avem un YouTuber printre noi. Din ăsta de Lăsați că- calitate maximă.
Nu cam atât cu acest episod, sper să vă plăcut, nu uitați să dați like, că așa mă motivează să continui seria, nu? Așa, rapide, bă. Și să filmez, vă 20 minute în puii mei, ce mai vrei să mai filmez. Păi prea e puțin. Și pa, pa! Și ce ai făcut